Bună, sunt Delia Barbu și vă invit să urmăriți primul episod dintr-o serie de podcasturi pe care Asociația pentru Promovarea și Dezvoltarea Turismului în județul Timiș le va realiza în următoarea perioadă din dorința de a oferi informații și de a răspunde întrebărilor privind revenirea industriei ospitalității după perioada de COVID, privind destinația Timiș și călătoriile aici. Îl avem astăzi invitat pe Călin Ile, președintele Federației Industriei Hoteliere din România, un ardelean stabilit la București și rezident de peste un an jumătate în Timiș. Bună, Călin, și mulțumesc că ai acceptat invitația de a realiza împreună acest podcast. Bună, mulțumesc, Delia. Mi se pare o idee excelentă prin care putem să ne adresăm celor tineri care aleg căi noi de comunicare. Felicitări! Mulțumesc că ești alături de noi. Da, tema discuției noastre de astăzi aș vrea să se raporteze la avantajele, la farmecul meseriilor din industria ospitalității. Însă, înainte de a începe, aș vrea să te rog să-ți prezinți puțin experiența în acest domeniu. Tema e binevenită, iar legat de mine, sunt un hotelier de 25 de ani. Am început de vreme, am făcut facultatea de turism în București și încă de pe băncile facultății am început să lucrez în turism. Mi-a plăcut și iată că încă sunt aici și o fac cu mare drag. Am condus multe hoteluri în acești 25 de ani, de la 3 la 4 la 5 stele. M-am implicat și în management de destinație și în structuri asociative, deci per total o experiență diversă și solidă, spun eu, în turism. Important e că și astăzi zâmbesc la fel de mult ca în prima zi. De ce ai recomanda tinerilor din ziua de astăzi să aleagă această meserie sau meseriile din acest domeniu? Și aș vrea să ținem cont că ne revenim după 2 ani în care industria ospitalității a suferit, în care restaurantele și hotelurile încă încearcă și caută soluții să-și revină și să rezolve problema lipsei de personal. Care ar fi argumentele pentru care un tânăr ar alege aceste meserii? Da, e adevărat că după 2 ani de pandemie industria a suferit puternic, a suferit în toată lumea, dar în continuare cei mai mulți angajați, practic turismul rămâne cel mai mare angajator după domeniul public la nivel mondial. Să nu uităm că circa 10% din forța de muncă existentă în lume lucrează în sectorul ospitalității. Asta înseamnă că sunt multe atracții, altfel nu ar veni atâția oameni și eu cred că o să avem puțin timp să dezvoltăm aceste atracții. Aș începe spunându-le că, practic, meseria asta îți deschide porțile spre orice altfel de meserie, pentru că te învață niște abilități pe care le vei folosi ulterior, indiferent ce vei face în viață. Și spun asta gândindu-mă numai departe că Obama sau Clinton, 2 președinți americani, au început, primele lor joburi au fost în turism, că Madonna sau Pink au început servind donuts la McDonald's sau știu eu pe unde. Deci sunt foarte multe personalități care au început în turism, bazându-se pe această deschidere, acest bagaj de cunoștințe și de comportament, de aptitudini pe care le înveți lucrând în turism. Sigur că la prima vedere nu pare o slujbă ușoară, înseamnă și efort fizic, înseamnă și răbdare și înțelegere, dar satisfacția pe care o ai atunci când poți să oferi bucurie celui de lângă tine depășește toate aceste impedimente de care ți-am zis. Și cred că dacă cei tineri ar reuși să stea de vorbă cu oameni care lucrează astăzi în turism, ar înțelege exact pasiunea care îi mână pe aceștia și care îi fac să lucreze în fiecare zi, să vină la serviciu în fiecare zi cu aceeași satisfacție pe care probabil au avut-o în prima zi. Care ar fi pașii care ar trebui făcuți atât pentru un tânăr absolvent de liceu, să spunem, dar și pentru o persoană care este deja angajată într-un alt domeniu și vrea să-l părăsească și să intre în industria ospitalității? Care sunt primii pași pe care trebuie să-i facă? Primul pas ar fi să-și dorească să încerce un job în domeniul nostru. Dacă există această dorință, eu cred că ar trebui să meargă la unul din hotelurile, restaurantele care le inspiră încredere și seriozitate și să spună că își doresc măcar un test, o perioadă de probă, în care să vadă dacă sunt sau nu potriviți pentru această industrie, dacă au acea deschidere pe care ți-o solicită această industrie.
Odată făcând acest pas și luând o probă de, 30 de zile în care poți să te lămurești, lucrurile devin mult mai simple, îți dai seama ce ți s-ar potrivi, cum ți s-ar potrivi și poți să te pregătești, să faci niște cursuri în direcția pe care ți-o dorești. Poți să lucrezi în F&B, poți să lucrezi în partea de cazare, poți să lucrezi în partea de administrativă la birouri sau poți să lucrezi chiar ghid turistic sau în muzee. Sunt foarte multe opțiuni, dar toate pleacă de la un dram de pasiune și pe urmă o carieră construită împreună cu un mentor. Le-aș recomanda tuturor să-și găsească o persoană în care au încredere și care să-i ajute să-i ghideze în primii pași ai carierei lor. Care este evoluția profesională a unui profesionist? Asta e un mare atu al industriei noastre, pentru că eu spun că în turism valoarea nu așteaptă numărul anilor. Cea mai bună dovadă sunt eu, care la 25 de ani deja conduceam o unitate de 4 stele din centrul Bucureștiului cu 180 de angajați la vremea respectivă. Deci, fluctuația de personal e destul de mare în turism, circa 29% din angajați au mai puțin de 2 ani vechime. Asta pare un lucru rău la prima vedere, dar dacă intrăm în detaliu, asta face ca toți care intră în turism să li se deschidă foarte ușor ușile spre carieră, spre progres. Poți să ajungi foarte repede într-o funcție serioasă dacă ești responsabil și dacă îți dorești acest lucru. Ca pași de carieră, sigur că depinde și de traseul pe care și-l aleg, pentru că până la urmă e o opțiune unde mă duc să lucrez, dar eu cred că foarte repede pot progresa. Și din experiența ta, care sunt cele mai căutate posturi? Sunt unii pasionați de partea de bucătărie, restaurant și le-aș recomanda să meargă acolo pentru că e o pasiune mare și ceilalți spre cazare, partea de cazare dintr-un hotel, care după aia poate să treacă în partea de rezervări, de revenue management, de vânzări, de pași de carieră până, sigur, la director general de hotel, unde, sigur, plăcerea și satisfacțiile vin odată cu progresul în carieră. Una din marile satisfacții ale meseriei noastre e că suntem înconjurați de oameni frumoși, zâmbitori, care vin aici, marea lor majoritate, de drag și ajungi să interacționezi cu diverse personalități care îți deschid orizontul, da? Deci totul e să-ți dorești. Pentru că e o întrebare categorică în mintea tuturor, ce ne-ai putea spune despre salariile din industrie? Felul în care ele evoluează sau nu? La cât timp? Pot fi salariile mulțumitoare? Asta e o problemă a industriei noastre, pentru că din punct de vedere a salariilor suntem oarecum în ultimele locuri ale clasamentelor și la prima vedere nu pare un salariu mulțumitor. Deci mulți aleg meseria asta în completarea unei alteia sau ore un program variabil în care să mai câștige niște bani în completare. Însă dacă o faci cu răspundere, cu pasiune, cu implicare, intervine și acea componentă de tips care susține destul de consistent industria noastră la nivel mondial și care sperăm să fie și în România reglementat la un moment dat, și creșterile, pe măsură ce crești în carieră, crești și salariile și ajungi la funcțiile serioase în care ești plătit la fel ca la alte industrii, nu se mai face o așa mare diferență, cu satisfacții mai mari, spun eu. Dacă ți-aș cere să împărtășești un secret din breazlă, indiferent că e vorba de aspecte frumoase sau nu, care ar fi acela? Sunt multe secrete. Îmi place să le aleg pe cele frumoase. Eu cred că un secret pe care ar trebui să îl împărtășești celor care intră în industria asta este să se informeze înainte cu cine stau de vorbă și cu cine au de-a face. Asta le va da multe aturi în orice fel de dialog vor avea ei cu un client, cu un angajat, să meargă pregătiți la întâlniri. Nu să se bazeze doar pe flair-ul lor și pe inspirația lor de moment și pe... Asta aș face. M-aș duce pregătit la toate întâlnirile, m-aș informa despre preferințele acelui client, despre ce îl bucură sau ce îl întristează când vine la noi în hotel și știind aceste lucruri, îți va fi mult mai ușor să prestezi un serviciu de calitate mulțumitor pentru clientul tău. Am să trec acum la cealaltă componentă a discuției noastre la care țin foarte mult și care se referă la
experiența ta legată de Timișoara. Pentru că tu ai posibilitatea să povestești despre această destinație și cu ochii celui care vine din afară, dar și a celui care a trăit aici o vreme. Dacă ar fi să îți cer 3 motive pentru care am putea invita oamenii să descopere Timișul, care ar fi acelea din punctul tău de vedere? Primul motiv pentru care eu recomand tuturor să vină în Timișoara e free spirit, această stare de spirit pe care o simți în Timișoara la tot pasul și care nu degeaba a stat la multele lucruri în istorie pe care Timișoara le-a lăsat, vorbind de invenții, vorbind de revoluție. Deci spiritul liber al Timișoarei se vede la tot pasul și asta pe oricine ar trebui să bucură și să reprezintă un motiv să vii. Al doilea motiv îl reprezintă, sigur, partea arhitecturală. Sunt nenumărate clădiri frumoase în Timișoara, cele 3 piețe centrale, muzeele din Timișoara. Și nu în ultimul rând, eu spun că Timișoara are o ofertă gastro și de distracție consistentă. În fiecare zi poți să alegi alt restaurant. Dacă stai 7-8 zile în Timișoara, ai o diversitate mare, de la restaurante cu specific românesc, sârbesc, italian, gastronomie de toate felurile, cu multă influență locală, autenticul local se simte la tot pasul. Ai vreo amintire, o experiență frumoasă tu a ta legată de Timișoara, de Timiș? Am fost într-o seară la un restaurant în centru și s-a lăsat o petrecere frumoasă cu muzică. Asta nu o să uit. Dar oamenii îmi plac în Timișoara. Am foarte mulți prieteni pe care mi-am făcut în aceste 18 luni și pentru oameni aș reveni oricând, pentru oamenii Timișoarei. Și aș vrea să te întreb dacă ar fi să recomanzi celor care fac o rezervare, nu neapărat legată de destinația Timișoara, la modul general, care ar fi acele sfaturi pe care le-ai da atunci când aleg să fac o rezervare? Își aleg și fac o rezervare într-o destinație. Eu mizez mult pe discernământul lor. Ar trebui să își aloce puțin mai mult timp pentru a face acea rezervare și a căuta ce atracții le oferă destinația respectivă. Nu doar să meargă așa, să spun, în blind, ci vedem, descoperim noi la fața locului. Deci le-aș recomanda să cerceteze puțin mai mult și, sigur, operatorilor din turism le-aș recomanda să își updateze contentul de pe site-uri, de pe paginile de social media, pentru că turiștii au nevoie de aceste informații. Deci, informația trebuie să circule de la unul la altul, turistul trebuie să o culeagă, să o analizeze, să discearnă și în funcție de asta să-și facă tot traseul rezervării. Există un lucru pe care ai vrea să-l menționezi și despre care eu nu te-am întrebat acum, o precizare pe care ai vrea să o faci? O precizare pe care vreau să o fac este legată de dragostea timișorenilor pentru orașul ăsta. Timișoara nu poate deveni un oraș turistic dacă populația în sine nu crede și nu-și iubește orașul și nu consideră că ar fi un lucru binevenit pentru oraș să vină turiști. Putem spune de un oraș că e ospitalier nu doar când are restaurante, hoteluri, muzee cu servicii bune, ci și când populația le zâmbește celor care vin, îi ajută, le recomandă ce să facă. Ei sunt primii agenți de vânzări ai orașului. Ei pot să povestească cunoscuților lor care trăiesc în alte localități cât de frumos ar fi să vină la Timișoara. Dacă noi am reușit să captăm această armată de vânzări, forță de agenți de vânzări, Timișoara ar crește mult mai repede. Deci iubiți-vă orașul și promovați-l, pentru că aveți ce să promovați. Ăsta ar fi mesajul meu. Mulțumesc, Călin, pentru această discuție. Vă mulțumesc și dumneavoastră și vă așteptăm în curând la nouă întâlnire pe tema industriei ospitalității.